găsit la canalul meu. Numele meu este Codrin, iar astăzi ne vom juca mai mult Blockade. După cum auziți, sau nu știu dacă auziți, dacă se aude, dar că am reușit să-mi schimb microfonul, mi-am luat un alt microfon și am reușit să-l fac să meargă. Ah, wow. Ce e aici? De unde? Stai. Ah, pe unde? TNT. Clasic. Mi-am luat un microfon de birou din acesta simplu, că cel care v-am zis că l-am luat nu prea a mers. Nu știu, încă încerc să caut să găsesc cum se stă, da. Bă, da, cum tot pun ăștia? Cred că sunt aici la noi. Ah, păi da, normal. Frate, dar ce au făcut ăștia aici? Normal că acum și-au modificat numai pentru ei, să aibă ei să tragă din toate părțile. Da, asta nu era bine. Ce? Ok, nu prea n-am văzut pe asta. Este cam dimineață și nu știu dacă o să pus să-l uploadez, s-ar putea să-l vedeți cam pe la ora 8, 9. Că e ora, acum e ora 9 dimineața. Sunt răgușit. E 9 dimineața, doar că nu cred că o să am timp să le editez și să-l postez, că am o aplicație care salvează greu video, ceea ce înseamnă că o să dureze. Ah, cu pistolul? Ce pistol era ăla? Semăna cu Magnum. Ok, deci se pare că ne vor bate, că mai au ține kill-uri, mai au 38, 48, nu contează. Mai au 40 de kill-uri și ne-au bătut. Și 40 se fac repede. Și noi suntem în urmă. Rău. Hai să aruncăm o grenadă, să le dăm un troll. Kill. N-a fost kill. A fost cu bazooka, l-a luat cu... Asta e locul lor, ce tare. Bine, hai pe dincolo. Da, deci momentan e o armă super tare care dă foarte mult damage. Cred că dă de apeși un click și strage vreo 3 bucăți. Și normal, că și dacă ar avea cască dublă și ai ținti la cap, tot l-ar lua. Și cu cască, și cu armură simplă. Adică oriunde țintește, îl ia dintr-o bucată. Ceea ce-i cam OP. Am aruncat o grenadă acolo, hai să ne băgăm să vedem. Să stăm... Fapt, dacă... Hai, să intrăm. Nu, eu o să mă duc pe aici. Nu e nimeni? Nu e nimeni. Mamă, ce țintă prost am. Am rămas și fără muniție, sunt mort. Mamă, ce țintă prost am avut, nu pot să cred. Nu pot să cred. De ce am țintit așa de prost? Că eu omorăm pe toți aia. Uf, doamne, ce țintă am. 473. 74. 175. 76. Încetați. Noi avem doar 400. O să ne cam bată. Lol. Ok, hai să avem grijă, pentru că atunci veneau toții. Ana! Ce armă are ăla? Am o țintă varză, frate. Zi de dimineață și... Da, deci cu arma asta o să cam dai seama că e din 3 bucăți, pentru că se aude clank, clank, clank. Când îți scoate casca și când îți dă head-ul. Bine, de data asta o să încercăm să dăm o grenadă. Mă bucur că am reușit să-mi pun microfon și o să încerc să filmez mai mult, zilnic. Aha. Ce? De unde m-a văzut? De fapt, de unde a tras? Asta e întrebarea. Stai o secundă. Gata. Da, deci momentan nu prea știu. 490. Încă un kill. 492. Încă un kill, doamne, încă puține kill-uri. Stai că e unul acolo. Da, s-a auzit
pac, din cască, cât 2 bucăți și pe urmă kilul, al 3-lea. Nu se știe, dacă o trage 4, înseamnă că e prea ok. O să cer și să-mi iau arma, doar că ca să o iei arma aia trebuie level mare. Adică la care are arma asta are level 30. Și se termine 495, intrăm 5, 96, e clar, suntem morți. Gata, s-a dus 498, 500. Ok, ne-am întors. Nu știu mapa. E Aztec. Seamănă cu... Nu, asta e Cobble. E Cobblestone. Încă nu s-a actualizat acolo sus. Deci n-aș putea să vede că bate soarele în calculator. Da, deci suntem pe o mapă de Cobblestone. Nu prea am jucat CSGO pe mapa asta, deci nu prea... Știu că dacă mergeam aici, dădeam de baza lor. Prea mărita grenadă, deci iau unul cu grenadă, nu. Pe bune am dat 3 și am aruncat grenada, am impresia că în mori ți se duce grenada. Fix când m-a omorât am dat click să apăs, să trag în el. O să filmez 2 videouri ca și continuare. No! Și arma care o are el acolo, care o avea, era prea tare. Ok. Nu? Bine. Am impresia că aici e baza lor. Cred că. Cum am ratat asta? Cred că-ți bagi joc de mine. Pe bune, bazooka? Bă, da. Fii atent, ăsta crede că... Grenadă! Îs mort. Wow, ce troll le-am luat de la tipul. Ok, o să aruncăm o grenadă acolo să fim siguri că nu e nimeni. Un trădător. Nu e nimeni. Ok, acum o să așteptăm să vină, presupun. De ce am ratat asta? Două! Am uitat că el a dat cu RPK-ul și RPK-ul vine greu. Dar și când vine. A fost un fel de martir. Eu l-am omorât, el m-a omorât cu bazooka. Unde e? Unde e? Nu e. Bine. Nu e. Nu este. Nu. Bun. Hopa, mersi că ai aruncat Ok, asta e baza lor. Știu sigur că asta e baza lor. Ce nume ciudate au și ăștia. Cred că o să campez aici. Da, cred că o să campez aici. Ok, acum cred că m-a văzut, deci ar trebui să mă ascund. Pentru că s-ar putea să știe unde sunt și să vină să mă omoare. Deci, da. Haide, vii? Nu vii. Haide, vino. Dacă l-am văzut. Nu! Am tras în el. Înseamnă că e low. Dacă n-are medkit. Dacă are, atunci îmi pare rău. Hai, un ultim joc. Nu. E sus. Așa, că nu te vedem. Și mă enervează la cu RPK-ul, că eu nu am, l-am consumat. Ok, cred că s-a avut un pic de hack, pentru că nici n-a scos bine un pic din cap și mi-a dat head. N-a fost head? Ba, nu, n-a fost head. Chiar și așa cred că are un pic de hack. Dar nu o să-i dau raport, o să-l scutesc. Dacă nu mă înșel și mergem așa și până facem dreapta, cred că dăm în baza lor. Și mergem așa, gata, știu mapa. Dacă e un pic altfel, am impresia. Și aici e baza lor.
Dar sunt pe cealaltă parte. Da, e baza lor. Aia e baza lor. Cum a țintit în halul ăsta? Ok, dar cam asta a fost și pentru episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un coment și un subscribe.